Invitații mei din această seară, doamna Oana Crețu, președinta Partidului Social-Democrat Unit. Bună seara, mulțumesc pentru prezența în emisiune. Bună seara. Și domnul general rezervă Bartolul meu, Constantin Săvoiu, președintele Partidului Alianța Lege și Ordine. Bună seara, mulțumesc. Bună seara, domnule! Bună seara, domnule! Bun, v-aș întreba întâi pentru noastră, doamna Oana Crețu, e un partid înființat nou, dar cu perspective, speranțe pentru anul 2024. Vă afectează comasarea alegerilor europarlamentare cu cele locale? Într-o mică măsură, pentru că ținta mea este categoric mai târziu, mă interesează parlamentarele și prezidențialele. Nu aș fi avut timpul necesar să mă mobilizez cu partidul pentru locale. Dar, desigur, nu avem șansa să participăm la toate categoriile de alegeri. Într-o mică măsură mă afectează și nu numai pe mine, și alte partide nou înființate. Da. Deci, ținta PSD-ul este Palatul Cotroceni, ca să înțeleg? Sau ținta dumneavoastră personal în calitate de președinte? Parlamentarele și Palatul Cotroceni. Am înțeles.